Salutare, bun venit la un nou episod de Fortnite. Și astăzi prietenul meu care e pe lângă un pic nu mă lasă și pe mine să-mi fac setup-ul de filmare. Că de ce nu? Și filmăm aici un episod de box fight. Să știți că prietenul meu e bot, dar n-avem cu cine să mă joc decât cu prietenul meu bot. Like, ce laser i-am tras, băieți? Mi-am tras un laser, vai de căpuțul lui, ce laser i-am tras. Cel mai șmecher laser. What the fuck, mi-a tras laser. Mulțumesc că m-ai lăsat să-mi dau shield. Oh, mă scuzați. Așa. Să băgăm și un duos, nu? Să te car, nu? Ia de ce ești de pe aici. Vine mai, nu. Aolea! De cât, bă? What the fuck? Bă, m-ai lăsat 2 HP. M-ai lăsat să-mi dau shield. Eu am 2 HP, dar m-ai lăsat să-mi dau shield. De ce? Nu mai... Ok, bă, băieți, prietenul nostru nu mai joacă că-i bot. Și că-l bat de prea multe ori. Da, băieți, am înțeles. Da, a ieșit și mie nu mai îmi dă start game, like... n-a ieșit. Dar până mi se dă mie start game... ok, așa. Da, am înțeles. Back to home. Mai sunt doar eu cu prietenul meu, Emeruca, prietenul meu, Emeruca. Eu cam atât. Eu am fost Tibi. Am pat.